Nu intra în casă. De ce? Adu-mi rocovata. Tot ești Noi ne-am despărțit într-o. Acum ești udă ca și mine. Te poți duce și tu să-ți aduci ce-ți mai trebuie. De ce nu ne cheamă? Poate s-au răzgândit? Doar înțelegerea a fost că primii iepuri merg pentru fripturică la foc în pădure. Dar cu vodka ce facem? Doar nu o să o ducem înapoi acasă. Hai, să mergem. N-am putut să vă chem. S-a rupt. Am căzut pe el când alergam după mistreț. E dreaptă. Mai bine zis când alerga el după mine. Dar bine că l-am împușcat și nu m-au împușcat pe mine. Dar nu-i nimic. Nu-i nimic, așa e la început. Ah, noroc. Salut! Merge? Ai, bun, bre. Vrei să gust? Hai, da! Am luat un mistreț. De la piață. Coadă, uite așa. Ce ai vânat, bă? Alt ce armă are asta? Asta? E normal. La tine cum merge? A? Merge bine? Din Anglia am adus. Da, bravo. Hai să bem pentru asta. Hai, toarnă. Mai ai unul?
Nu. Taloni ai tu, frate. Îți plac, mă? Chiar că n-am mai văzut din ăștia niciodată. Bă, dar-s drecoși cu pielea asta între picioare. Iată-mă! Bă, dar la ce-ți folosește? Păi că în primul rând nu transpir. 2. Mi-e comod. Rezistenți. Mă pot așeza oriunde, pe pământ, fie piatră, fie mlaștină. Nu trece nimic. Nu trece umezeala? Absolut nimic. Fete! Auzi, mă lași? Pa! Nu trece. Trece, mă! Nu trece, dar nici alicele nu trec prin ea. Auziți? Nici alicele nu trec prin pielea asta. Ce, bă, pantaloni anticlonți? Dacă îți spun că nu trec. Alea, mărimea 1 pentru iepuri, alea Nu trec. trec. Nu pune mâna, mă, îți spun că nu trec. Dar trec. Îți spun că nu trec. Trec, Nu? trec. Uite, nu mă crede. Pune mâna aici. Uite, Trec. pune. Uite, nu trec. Bă, trec, mă! Nu trec, măi, omule. Trec, mă! Dar nu trec. Dar trec! Bun, bun. Hai, pariu, chiar. Pariu. Bun. Pe ce? O ladă de coniac. Dau bem acum. 2 lăzi de coniac, 2 băieți, pentru că eu nu-mi scot pantalonii. Tu tragi direct în curul meu. Tragi? Stai. Că eu de fapt nici n-am din astea pentru iepuri. Eu sunt vânător serios, bă. Eu nu vânez iepuri ca voi. Eu trag în mistreți. Dar alea pentru mistreți sunt oho. Bun. Tragi din arma mea, cu cartușul meu. Hai, tragi sau nu tragi? Bate palma? Batem. Hai! Ești sigur? Absolut. Voia ta. Dar fii atent. Dacă te împușc, să nu-ți superi. Bun, trage liniștit. Eu știu că nu trec. Și apoi știu ce știu, bă, băiatule. Arma mea. Hai, iată-o. Uitați-vă, băi, ia uitați-vă. Țintește bine. Pușca asta nu dă greș niciodată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hei! Fugi de acolo că ești în pușcă! Hai! Trage-mă! Nebun. Ce, chiar îl împușcă? Nu știu. Mă, și parcă nu am băut mult. Hai, bre, ce-o închins de atât de parcă ai văzut arma prima dată în viață. Hai, trage-mă, dorșelele! E greu. Normal. E om, nu mistreț. Nu e ușor să tragi în curul omului. Vrei să-l omori? Dacă trec alicile și-l împuști. Vrei să faci pușcărie? Numărul 1 sunt pentru iepuri. Ele pot ucide. Îți propun cartușe cu alice numărul 9 pentru porumbei. Chiar dacă și trec, măcar nu ucizi. Bine zici. Dă-mi cartușul tău. Tu ai vrut! Tu ai vrut! Ai zis că n-ai super, a? Ai avut de tras o cumpănă!
Încă bine că am tras cu alicii pentru porumbei. Dați fi tras cu dalea pentru iepuri. Mă, dobitocule, mă, cartușul meu era orb, n-avea alice în el, înțelegi? Eu doar nu știam că ție, boule, o să ține idee să-l schimb, mă. Mă, nenorocit, bă, boule, mă, timpițele, mă. Hai, Șteapane, măi! Hai, băi, la lucru, băi! Am multe apucat cântările! Eu mă duc mândro, mă duc, nu în armate, dar la plug, măi! Hai, gândurile, hai! Asta e America. Uite aici. Așa. Uite aici. În Africa. Da, aici. Uite aici. Suntem noi. Amândoi. Și pământul nostru. Tot aici e programa pământ. Uite ce tu vedeți, uite acolo. Vezi? Este. Să-ți trimite. Asta e programa pământ. Acum suntem noi gospodari. Tot ce vezi cu ochii e a nostru. Ștefan! Măi, Da, acolo înțeles, programa pământ. Da. Ștefane! Vai, Ștefane, vai!
Ștefane, măi! Măi, vin încoace, măi! Doamne, că mai bine după moarte l-aș trimite decât la lucru! V-am adunat aici să vă fac pe toți milionari. Lei ori bănuți? Dolari! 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 Minciuni! Mi se cere să trimit 1000 de dolari și să-ți găsesc 5 oameni de nădejde. Dar cine sunt oamenii ăștia? Oamenii de încredere sunteți voi. Trimiteți câte 1000 de dolari, găsiți câte 5 oameni de nădejde și într-o săptămână sunteți milionari. Oameni buni! Dar unde să împrumut? Hai să împrumutăm. Mani, mani, mani. Ce-i asta, bunele? Piramidă? Care piramidă ne poate?